Vrei să-ți arăt cum postezi același clip pe 9 rețele sociale dintr-un singur Excel și cu un singur click? Haide să-ți arăt. Practic, tot ce ai nevoie este de un fișier Google Sheet ca acesta, unde tu trebuie doar să spui linkul clipului pe care vrei să-l postezi, un caption care va fi folosit pentru platforme precum Twitter, Threads sau Blue Sky și un status. În clipa când îi dai ready to post, automatizarea pornește singură și clipul se va posta pe rețelele sociale pe care tu le-ai selectat. Pentru acest demo o să mă rezum doar la Instagram, la Blue Sky și la TikTok. Vedem că automatizarea a fost efectuată cu succes și acum să verificăm dacă s-a postat clipul. Mergem pe TikTok, vedem clipul aici postat, pe Instagram la fel, clipul s-a postat și pe Blue Sky avem acest caption și asta a fost tot, un singur click, 9 rețele sociale. Dacă ai o afacere și ți-ar plăcea și ție un sistem ca ăsta, intră în linkul din bio și programează un call gratuit cu mine.